2013 expirată? 2013 și mai e una cu 2013 expirată. Tot o expirată. Da. Au trecut 2 ani de zile. Aia mi se pare. Oile 6-8 2015. Întâia 4 2015. Expirat în luna 8 în luna 8 2014. Ce vorbești? Uite și asta sigur. Inspirat în luna 8 2014. Aveți idee că la dumneavoastră în societate se comercializează produse expirate și vă aflați și în zona școlilor și reprezentați un pericol? Nu știam, doar că s-au găsit. Ce anume s-a găsit? Ce produse? Pastă de tomate, ceai, Pastă de tomate, ceai, dulceață. ceai, Aveți, dulceață și atât. aveți produse expirate din anul 2013. Noi ne aflăm în anul 2015. Nu v-ați mai verificat marfa? Se ocupă cineva? Nu știu, s-a ocupat fratele meu mai mult. Da? Păi ceea ce comerciază dumneavoastră reprezintă un pericol pentru populație. Mai ales că vă aflați în zona școlilor. Ați mai avut probleme de genul ăsta? Nu. Nu ați mai avut. Produsele de cât sunt expirate? Din luna 10. A 10, a 9, A pardon, noua. a 9. A 9 și a 8 Nu ați verificat produsele? Da, am verificat, domnul, dar probabil că s-a mai omis, s-a mai, nu știu. Știți că sunteți lângă o școală? Știu, domnul, Și știu. copiii, dacă cumpără așa ceva expirate, sau cetățenii din zona dumneavoastră, dacă cumpără paste expirate,